O de veselie în toiul verii, câteva zeci de tineri s-au adunat astăzi în fața catedralei din centrul capitalei pentru a se stropi cu apă. Tinerii spun că scopul lor a fost să sporească buna dispoziție a trecătorilor. Scoarul din fața catedralei a fost astăzi mai aglomerat decât de obicei. Câteva zeci de tineri au venit aici pentru un flash mob, în cadrul căruia s-au stropit cu apă, au făcut schimb de glume și au pus pe fugă trecătorii. Totul a început cu un ritual, care însă, spun tinerii, nu are nicio conotație religioasă. Primul a fost o meditație, înseamnă că trebuia să avem o descărcare de tot negativul, după care am început să ne stropim cu apă. Asta mi-am adus aminte de tinerețe, de copilărie. Și ultima a fost că am căzut jos, adică s-a terminat totul, gata. Și s-a organizat azi, a fost ceva deosebit. Da, multă energie, cu tot așa ne distrăm aici și cred că așa va fi de fiecare dată. Organizatorii flash mob-ului susțin la rândul lor că unicul scop al acțiunii a fost buna dispoziție. Cu scopul de a întruni tinerii care în loc să stea și să colinde drumurile, mai bine ar face ceva, un act de veselie. Acesta este al 7-lea flash mob organizat de membrii flash mob-ului din Moldova. Vă invităm și data viitoare, vă invităm pe toți!